Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii iunie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în rac. Haideți să vedem pentru voi dedicat ce ne spune energia lunii iunie. Pe 3 iunie vom avea evenimentul de lună plină din Săgetător, din casa voastră a 6-a. În acest timp, voi veți avea soarele în Gemeni în casa a 12-a, în casa subconștientului, de unde veți avea forță să scoateți la suprafață ceea ce aveți nevoie să încheiați acum în casa a 6-a. Casa a 6-a reprezintă practic rutina voastră, viața voastră de zi cu zi, mersul la serviciu, relația cu colegii sau cu un mentor. Poate căutarea și găsirea unui mentor care să vă ajute în activitatea voastră de zi cu zi. Casa sănătății, casa ordinii și a disciplinei, casa stării voastre de bine și casa sănătății voastre. Săgetătorul este cel care vede înțelept imaginea de ansamblu, pentru că, după cum spuneam, soarele va lumina metodic ceea ce aveți nevoie să vedeți. Cum căpătați voi acum imaginea de ansamblu asupra chestiunilor pe care le-am enumerat anterior? O lună plină vine cu conștientizare, cu nevoia de a încheia niște treburi legate de casa voastră a 6-a, pentru că energia Săgetătorului vă va împinge să vedeți imaginea de ansamblu, unde nu vă prețuiți voi suficient de mult. Sau ce relație cu ce coleg de la serviciu trebuie acum să ajungă la o concluzie, la o finalitate, să treacă la un alt nivel. Sau poate mentorii de acum nu vă mai servesc, au ajuns la capăt de drum în relația cu voi și trebuie să găsiți pe altcineva care să vă îndrume. Sau poate voi vă regăsiți acum în postura de a vă căuta pe cineva care să vă ghideze viața și cum să vă îmbunătățiți. Tot aici, poate acum este bine să trageți o concluzie în legătură cu sănătatea voastră. Poate v-ați neglijat sau poate nu. Sau poate trebuie să aveți mai multă grijă la alimentație, la corpul vostru, cum aveți grijă de el și la rutina voastră de zi cu zi. Cum aveți grijă de voi la modul cel mai simplu și metodic. Pe măsură ce avansăm în energia lunii iunie, pe 5 vom avea intrarea planetei Venus în casa voastră a 2-a, în Leu. Această energie este una care oferă un tip de manifestare foarte creativ, în casa banilor, a sentimentelor, a proprietăților, a lucrurilor pe care le dețineți și a lucrurilor pe care puneți voi valoare. Și, nu în ultimul rând, a stimei de sine. Venus, fiind planeta iubirii, ea guvernează de drept această casă și vine cu o energie tare euforică și plină de entuziasm pentru a vă împinge pe voi către a respira ușurați, către a vă face pe plac. Poate vă simțiți magnetici, poate acum atrageți cumva magnetic o nouă oportunitate, un nou serviciu, o nouă formă de a vă crea sau de a vă suplimenta veniturile după evenimentul de lună plină și mai carismatici, mai plini de încredere. Mergem mai departe, pe 11 iunie, Pluto revine în Capricorn, în casa voastră a 7-a. Pluto, planeta puterii și a misterului, revine în casa relațiilor conștiente 1 la 1, în casa relațiilor cu clienții voștri, cu partenerii voștri de afaceri, a prietenilor voștri cei mai buni sau a partenerului vostru de viață, cu care sunteți fie într-o relație de lungă durată, fie într-o căsnicie. Pluto se întoarce aici pentru a încheia tot ceea ce ține de casa a 7-a. Încheia în sensul de a aduce asigurări. Sunteți siguri că sunteți în postura fericită, că sunteți în postura favorabilă vouă, că nu vă dați puterea în relații. Ați văzut pentru 2 luni cum este cu Pluto învărsător în casa 8-a, în casa intimității, în casa misterelor. Poate ați descoperi ceva despre vreunul dintre partenerii cu care sunteți într-o relație 1 la 1 acum și este momentul să conștientizați ce fac de acum înainte, pentru că în următorii 20 de ani voi trăi sub o formă sau alta cu alegerile făcute deja.
Aici mai pot apărea chestiuni legale pe care să doriți să le încheiați sau pe care să vi le asumați acum pentru a spune stop odată și pentru totdeauna dacă nu vă convin. Sau poate acum, în sfârșit, vă hotărâți să vă așezați cumva la casa voastră sau să dețineți vreo proprietate, pentru că o avem și pe Venus în casa a doua, pentru că deja știți cum să lucrați, vă simțiți bine în pielea voastră, știți cum vă este la serviciu, știți pe cine doriți să aveți alături și pe cine nu. Tot pe 11 iunie, Mercur va intra în Gemeni, în casa a 12-a, unde se alătură Soarelui. Planeta intelectului va străbate o perioadă această zonă a subconștientului și va lumina cumva aici, alături de Soare, dorința de a evolua, dorința de a învăța lucruri noi, dorința de a vă pune în aliniere cu intuiția voastră, de a vă folosi cel de-al 6-lea simț, dacă sunteți conștient de el, evident. Ce iubesc cu adevărat, ce apreciez cu adevărat la oamenii care îmi sunt în jur, pe cine am cu adevărat în jurul meu, ce vreau eu exact de la viață și unde mă simt puternic sau unde mă simt neputincios. Mercur vă va ajuta să vă dați seama, fiind în casa subconștientului, de unde pot ieși sau reieși acum la suprafață poate tipare repetitive, pe care le puteți stopa, încheia sau remedia. Luna iunie continuă cu retrogradarea lui Saturn din Pești, din casa voastră nouă, pe 17 iunie. Această retrogradare vine și pune sub lupă foarte puternic sistemul de valori sau dorința de relocare sau credința în ce credeți cu adevărat. Ați ajuns la concluzia potrivită sau poate acum vă dați seama că relațiile cu alte culturi nu vă ajută sau poate vă schimbați părerea despre alte meleaguri, alte naționalități, despre lucrul la distanță, poate despre chestiuni legale care implică acest lucru, cum ar fi relocare, rezidență, cetățenie, treburi de acest fel, pentru că Saturn, am spus în martie, aduce structură și vrea structură după ce din 2012 Neptun aici a cam dematerializat așa sistemul de valori și credințe. În ce credem cu adevărat? Pentru că, de îndată ce noi tragem această concluzie importantă pentru noi, vom manifesta în funcție de credința noastră interioară. Și tot în casa a 12-a, pe 18 iunie, are loc evenimentul de lună nouă din Gemeni. Încă o dată casa a 12-a este activată. Și o lună nouă spune așa: noi intenții. Gândește-te bine din forul tău lăuntric. Gândește-te bine ce îți dorești, ce îți place să faci, cu cine îți place să comunici, pe cine ai alături, unde îți pierzi timpul, unde nu, cum poți să invoci acum puterea ta ancestrală, oare ce ai preluat ereditar din familia ta sau oare ce ai învățat când erai mic sau mică și nu-ți servește, ești tu cu adevărat sinele tău autentic, da orba. Pentru că toate aceste lucruri sunt importante pentru noi în fiecare zi, ca să ajungem la desăvârșire și să ne simțim bine. Haideți să vedem acum ce ne spun și cărțile și vă doresc tuturor o lună iunie minunată și la mulți ani celor care încep să-și sărbătorească din luna iunie zilele de naștere. În relații, planul material și cel spiritual, emoțional, medical, să vedem ce ne apare. Pentru Rac, iunie, și înainte de a vedea cărțile de tarot, vom vedea pe ce se pune amprenta în mod deosebit la nivel energetic pentru voi în luna iunie. Care este binecuvântarea, care este direcția în care vă merge bine sau care necesită o deosebită atenție pentru voi în luna iunie, pe lângă ce am menționat astrologic, iubirea. Casa 7-a sau Pluto acolo în Capricorn, care spune
Tu ești cel care deține controlul. De la tine pleacă totul. Dacă îți dorești ceva, poți avea. Dacă nu îți mai dorești ceva, atunci spune. Capricornul este un semn destul de introvertit și este în opoziție cu voi. Voi aveți casa întâi în rac și prin energia arhetipului rac vă percepe lumea, vă percepe ca a fi iubitori. În timp ce în relații puteți fi percepuți ca cei care doresc poate să dețină controlul. Nu este un caz neapărat general, dar este o posibilitate. Iubirea va fi sub lupă sau poate pe voi vă va chema acum această zonă, arie importantă din viața voastră pentru a aduce finalitate, pentru a vă convinge într-o direcție sau alta sau într-o măsură sau alta că ceea ce vă doriți este pe deplin pentru voi sau că vă înșelați sau nu într-o anumită privință. Să vedem ce arhetip, ce lună vă este benefică, ce vă poate ajuta aici. Pluto se va întoarce în Vărsător în octombrie, în casa voastră a 8-a și până atunci aveți ocazia să vă reglați chestiunile legate de relațiile voastre conștiente 1 la 1. Iulie, fix pe voi vă avem aici, dar și Leul. Sau Vărsătorul și Capricornul, iată. Foarte interesant. Voința inimii voastre, racul, casa, familia, casa mea, trecutul, mama, energia feminină din voi, indiferent că sunteți bărbați sau femei, ce iubiți voi cu adevărat, unde vreți voi să străluciți, Venus în casa a doua, poate doriți să vă îmbunătățiți casa, să vă cumpărați o casă, să faceți tranzacții comerciale pentru casa voastră, pentru un nou serviciu, să vă înfrumusețați aspectul fizic, pot fi aici intervenții chirurgicale, estetice, fiecare după propria sa direcție și plăcere. Ce mai avem aici? Empatie, rețele de oameni. Vă puteți schimba grupurile de oameni din care faceți parte, prietenii. Poate terminați o relație cu un prieten bun sau poate acum deveniți prieteni foarte apropiați cu cineva care să vă ajute în viață, care să vă susțină așa într-o formă de mentorat. Poate acum în sfârșit doriți să investiți capital în ceva și să deveniți partener într-o afacere, primiți vreo propunere de acest gen. Totul este posibil. Mai departe. Avem dealuri, obstacole pe care le puteți depăși. Dacă doriți să vă înființați o societate, acum puteți reuși. Drumul nu este ușor, pentru că veți avea nevoie să investiți cumva resurse materiale în aceste lucruri, dar nu este imposibil. Va conta foarte mult să fiți atenți la ceea ce vă doriți versus ceea ce aveți în subconștient și să vă fie foarte clar de ce doriți să faceți anumite lucruri sau nu. Mătura. Casă nouă sau o nouă atitudine. Iată cum acel tranzit al lui Venus prin casa a doua, după cum am intuit mai devreme, vă poate aduce o locuință nouă sau o atitudine nouă la nivel de stimă de sine, pentru că și corpul este templu, casa noastră, vehiculul care ne poartă prin viață și este nevoie de curățenie. Fie încheiați tranzacții vechi, fie finalizați un contract acum, în sfârșit, după atâta vreme, treburi de genul acesta. Mai pot fi aici și finalitatea unor procese care au legătură cu moșteniri, care durează de foarte mult timp și acest lucru poate apărea. Și o femeie bătrână. Poate aveți legătură cu o energie feminină mai în vârstă sau pur și simplu cu cineva care are foarte mare grijă de voi. Chiar dacă este bărbat sau femeie, poate fi energie feminină pur și simplu, dacă nu chiar
O femeie în etate, o femeie care are grijă de voi, care vă veghează, care vă susține. Potcoavă, noroc, este o lună norocoasă pentru voi, dragii mei. Să vedem. Încrederea în voi înșivă, Venus în casa a doua în Leu. Veți radia, puteți atrage cu Venus în Leu acolo prosperitate, foarte multă prosperitate. Și claritate prin cele două lunații de luna aceasta. Sunteți împinși de energia momentului să căpătați claritate în ceea ce vă doriți. La nivel de relații, aveți 2 de spade, 7 de monede, înalta preoteasă și împăratul. Iată cum nevoia de a ști, nevoia de a înțelege sau ceva ce nu a funcționat înainte, acum se ivește sau iese la suprafață în viața voastră, fix prin arhetipul lui Pluto în Capricorn, în casa voastră a 7-a. Și cum puteți soluționa ceva ce durează de foarte mult timp în relațiile voastre, despre care nu știați cum se poate remedia, dar pentru care aveți un câștig. Unii dintre voi aveți de-a face cu o persoană care are un autocontrol desăvârșit asupra propriilor sale emoții, care vă ține așa cumva în șah. Nici nu vă lasă, dar nici nu vă trage după sine. Este cumva o energie destul de confuză și unii dintre voi ați ajuns într-un impas de unde căutați răspunsuri dacă să înaintați sau nu într-o anumită direcție. Să vedem ce ne spun cărțile mai departe. 2 de spade. Ce înseamnă 2 de spade aici? Posibil unii dintre voi să nu vă simțiți atrăgători în ochii partenerului sau pentru cineva anume și să nu știți de ce. 8 de monede. 8 de monede ne spune aici că veți găsi claritate pe parcursul acestei luni în chestiunile legate de relațiile voastre și că mai presus de atât veți avea puterea să luați niște decizii foarte importante, dar voi cu voi înșivă. Pentru 7 de monede avem Regina de spade. Această energie ne spune în felul următor. Pentru cei care hotărâți să păstrați relațiile pe care le aveți în acest moment, a venit vremea să puneți niște condiții de transformare, pentru transformare, în cazul în care aveți parte de o relație incertă sau lipsită de comunicare. Va ține fix de voi ceea ce atrageți din acest moment înainte. Puteți să trasați niște reguli sau condiții, fie vouă înșivă, fie partenerului vostru. Dacă vrei ca lucrurile să continue, uite cam așa ar trebui să stea treaba, în sensul că aveți acum puterea, din nou, prin Pluto în Capricorn în casa voastră a 7-a, până în octombrie să vă lămuriți și să spuneți ce aveți de spus. Iar pentru alții dintre voi, dacă doriți să ieșiți și nu știați cum, dintr-o relație în care vă simțeați neputincioși, acesta este un arhetip al divorțului, prin care puteți să faceți acum o schimbare la nivel de relație, într-o altă direcție, cu ajutorul cuiva și veți avea noroc și claritate, pentru că trebuie să aveți încredere în voi înșivă. Pentru alții dintre voi, dacă cumva aveți certuri, discuții sau vi se pare că partenerul de viață sau că persoana voastră de interes vă restricționează, v-a restricționat cumva la nivel emoțional sau se poartă foarte rece, acum aveți și voi ocazia să spuneți ce aveți de spus. Înalta preoteasă are 9 de monede. Unii dintre voi cumva este bine să vă gândiți foarte serios la ce aveți de făcut de acum înainte, pentru că așteptați cumva o comunicare, dar acesta este un arhetip care spune că sunt bine cu mine însămi așa cum sunt și singur pe deasupra. Unii dintre voi vă hotărâți la nivel de relații cu Pluto acolo în Capricorn în casa 7-a, să deveniți antreprenori, să vă rupeți de un partener de afaceri sau de niște clienți și să o luați pe cont propriu. Iar la nivel de relații amoroase, unii dintre voi cu 9 de monede și Regina de spade aici, puteți chiar să divorțați. Iar alții dintre voi puteți spune așa: uite, eu sunt bine, tu
tu ce faci? Cu ce vii? Cu ce te întâlnești cu mine la jumătate? Și atunci veți vedea ce se întâmplă de acolo. Vom încerca să mai clarificăm puțin. Iar pentru alții dintre voi, vă întrebați dacă persoana la care vă gândiți voi acum este singură sau nu. Pentru un alt grup dintre voi, există posibilitatea ca persoana la care vă gândiți voi acum să divorțeze și să devină disponibilă pentru o relație cu voi după o lungă perioadă de timp în care voi ați sta cu sufletul la gură. Pentru Împărat avem 8 de cupe. Unii dintre voi părăsiți această relație, iar pentru unii dintre voi se încheie așteptarea și în sfârșit triumfați. Aveți la îndemână toate resursele și să fiți fericiți. Șapte de bâte. Veți încheia niște conflicte, veți opri această luptă. Veți opri această perioadă în care a trebuit să luptați pentru ceea ce este al vostru de drept sau vi se cuvine cumva, cel puțin prin percepția voastră. Iar alții dintre voi veți înceta să vă mai luptați pentru că veți spune cel mai înțelept cedează și veți merge pe drumul vostru, separându-vă de această persoană care v-a făcut să vă simțiți neputincioși. Pentru Regina de Spade vreau o carte aici. 6 de bâte. În orice fel de situație v-ați regăsi voi aici în relație, iată că veți avea succes. Unii dintre voi veți primi respectul pe care îl căutați. Succesul va fi pentru toți. Și dacă sunteți persoane singure, acum prin atitudine, pentru că vedem aici vorbește și despre atitudine această carte, atitudinea voastră cu Pluto acolo în casa 7 și cu Venus în Leu în casa 2 va fi una magnetică și nu va mai trebui să vă simțiți timizi, neapreciați, neatrăgători, pentru că veți avea așa un val de energie și de încredere sau va trebui să vă cablați voi energetic la acest egregor care este acum disponibil pentru voi și să străluciți pentru a atrage un partener în viața voastră. Pentru 9 de monede, iată, avem Împăratul. Cineva aici, să știți că pentru unii dintre voi este foarte hotărât să vă cucerească. Pentru 8 de cupe. 7 de bâte, incredibil. Incredibil. Vă apărați de cineva sau aveți un conflict cu cineva. Posibil unii dintre voi să faceți parte dintr-o relație în care vă ciondăniți, da, vă certați cumva sau aveți ceva de împărțit și niciunul dintre voi nu renunță. Încă o carte. Regele de spade, regele și regina de spade. Da, niște discuții sau tăcere sau orgoliu, foarte mare orgoliu aici. Înalta preoteasă. 5 de monede. Unii dintre voi posibil să vă luptați pentru bunuri materiale, pentru partaj. Pajul de bâte. Se întrezărește ceva sau unii dintre voi ați pierdut cumva aici pasiunea și tocmai de aceea ați avut Pluto în Vărsător în casa 8-a care vorbește despre intimitate și siguranță sau respect sau putere. Vă simțiți neputincioși cumva, neapreciați, nerespectați. Acum, în această lună, puteți resuscita, puteți reînvia această pasiune, această bucurie de a fi într-o relație, poate, această iubire pentru unii dintre voi, chiar dacă ați trecut prin multe și vă puteți recăpăta speranța. Dacă sunteți singuri, puteți avea aici parte de iubire. Dacă sunteți certați cu partenerul, puteți face pace. Dacă vă doriți să vă eliberați dintr-o relație, din nou, aveți șanse de reușită majore, care, da, pot implica partaj sau împărțirea unor bunuri materiale, dar unde aveți o rată de succes mare
Trebuie doar să aveți încredere în voi. Iubirea aceasta aici triumfă cumva, se transformă sub o formă sau alta, sau poate în sfârșit vă eliberați de neam sau de o influență feminină, dar v-am spus nu neapărat, care poate a contribuit la aceste certuri, la aceste complicații de aici, de la voi din familie. Uite, mai au aici o carte. 5 de monede, ce ne spune? 3 de cupe. Bucurie. Până la urmă veți avea parte de bucurie. Poate unii dintre voi faceți parte dintr-un trio amoros care se încheie acum, fie ieșiți voi de acolo, fie persoana la care vă gândiți voi, ceva se întâmplă de bine pentru voi aici. La nivel de plan material avem regele de monede, 9 de monede, magicianul și 5 de bâte. Iată cum la nivel de plan material, casa 6, acolo unde voi veți avea luna plină în Săgetător, va aduce foarte multă vizibilitate despre locul vostru de muncă. Fie nu vă ies treburile, fie aveți ceva conflicte cu colegii, fie doriți să faceți o schimbare, fie trebuie să aveți o rutină mai sănătoasă. Și aici văd un mentor. Sau poate aveți un mentor sau poate aveți vreun partener de afaceri, vreun client la care posibil în această lună să hotărâți să renunțați. Dacă vă întrebați dacă este bine sau nu, răspunsul îl aveți fix doar voi și intuiția voastră. Însă energia vă spune că orice ați decide voi, sunteți susținuți. Pentru că puteți fi independenți, da, va fi ușor, va fi cu provocări în sensul că nu-i treabă ușoară să pornești de la zero, dar nu-i nici treabă imposibilă. Spune că puteți să depășiți aceste lucruri, că este vorba doar de atitudine, că puteți avea parte de ajutor și aveți chiar și noroc. Cinci de bâte, ce face aici? Regina de cupe. Posibil, da, să fie vorba despre un mentor, însă aici apare această influență feminină care vă ajută. Dacă vă doriți un serviciu nou, puteți. Aceasta este o carte care are foarte multă energie de apă. Trebuie să aveți încredere în voi că obțineți lucrurile pe care le doriți. Unii dintre voi reușiți să încheiați niște datorii sau vă reveniți cu banii prin ajutorul unei instituții sau terminați de achitat niște dări către niște instituții. Sau încheiați un conflict cu o soră, o energie feminină, o fiică, o mamă, fiecare după caz. Avem asul de bâte, care este fix Venus din casa a doua din Leu, pentru că veți avea forța să faceți toate aceste lucruri și pentru că atrageți cumva oportunități noi în viața voastră sau venituri extra, iar aici avem pajul de spade, toată activitatea din casa voastră a 12-a, dar și pe Saturn din casa 9, care spun toți așa, sau toată activitatea aceasta vă indică următorul lucru. Este foarte bine pe parcursul acestei luni să fiți raționali, nu impulsivi. Ori de câte ori aveți câte un impuls, să vedeți exact de unde vă vine și care este sensul final al dorinței voastre. Foarte pragmatic și foarte calculat, pentru că energia gemenilor cu Mercur acolo și cu luna nouă și cu soarele în gemeni este una de impuls. Dar de unde vine și către ce se îndreaptă acest impuls al vostru? Este ceva concret, da sau ba? Pe planul emoțional avem moartea, turnul, regele de spade și 2 de monede. Iată cum regele de spade de aici apare și aici. Deci pentru unii dintre voi, posibil această separare de aici să vă fi dat puțin peste cap sau posibil în plan emoțional să vă simțiți ușurați după ce încheiați o anume relație sau atitudinea voastră vis-a-vis de persoana voastră de interes. Pentru că aici nu aveți niciun fel de poziție de putere. Sunteți când la stânga, când la dreapta. Cumva este ca și când persoana aceasta dă tonul în relație la nivel de stare. Când fericire, când tristețe. Și acum aveți ocazia să remediați prin această conștientizare, prin întreaga
activitatea astrologică a lunii iunie, ce vă doriți voi cu adevărat și să vă transformați. Fie să vă transformați relațiile, unii puteți să treceți la celălalt nivel, în sensul că puteți încheia o relație de lungă durată, de iubiți, pentru a deveni soți, pentru a pune bazele unei căsătorii, sau puteți acum de la colegi, să ajungeți într-o relație oficială și aceste lucruri sunt valabile aici. 2 de monede, ce face aici? Turnul. Nu știți dacă să încheiați sau dacă să treceți la următorul nivel sau dacă să renunțați la ceva, da sau nu. Pentru alții dintre voi aveți parte de conștientizări. Lumea, așa cum o știți voi, cumva se schimbă sau s-a schimbat și nu înțelegeți către ce vă îndreptați și de ce. Aveți foarte multe de ce în minte, foarte multe întrebări și căutați un mentor, pe cineva spiritual, pe cineva evoluat, învățat, care are cunoaștere să vă ajute, să vă înțelegeți viața, pentru că viața, așa cum o știți voi, nu mai există. Pentru alții dintre voi, turnul vine aici cu o veste posibil, cu o veste despre o schimbare. Sau poate unii dintre voi descoperiți ceva la nivel medical pentru care aveți nevoie de acest cadru medical aici care vă poate ajuta. Regina de spade, iată cum vă țineți unul după celălalt. Dacă vă doriți să mai fiți într-o relație cu cineva, energia cărților și a lunii iunie vă spune așa: dacă dorești ceva, este în regulă, dar fii convins că este ceea ce îți dorești cu adevărat, cât, unde și cum accepți. Turnul. Ce aduce turnul? Înalta preoteasă, pentru că este o lună în care să te folosești de intuiția ta și să vezi de ce anume atragi în viața ta un anume tipar de om. De ce fix omul acesta îți dă bătăi de cap? Ce are și ce ți reflectă? Iar pentru moartea, transformarea, avem 5 de spade. De ce ești dispus să accepti niște lucruri doar pentru a evita singurătatea? 5-ul acesta de spade este o formă de compromis, dar sunt și cuvinte. Sunt și cuvinte spuse, multe, fără sens sau poate care au durut foarte tare. Între atâta energie de aer aici este ceva dureros. Dar este și o formă de compromis. Mai acceptați așa ceva, da sau nu? Pajul de monede. Posibil să fie implicați aici copii și atunci să nu doriți, pentru că doriți să le oferiți copiilor voștri un cadru tradițional. Însă, copiii voștri vor avea viața lor, iar voi pe voastră. Este necesar să vă sacrificați. Steaua. Orice ați alege voi face parte din evoluția voastră spirituală și va fi foarte important să vă folosiți intuiția. Pentru unii dintre voi văd că sub o formă sau alta ați făcut aici o alegere de a intra într-o căsnicie, într-o căsătorie tradițională, dar gândul vostru este întrecut la altcineva care vă era perechea potrivită sau alături de care ați fi fost mult mai compatibili, iar pentru cei singuri, acum aveți ocazia să vă curățați de tiparele restrictive, de convingerile proprii care vă sunt restrictive, de credințele acestea pe care le aveți în casa nouă, mai ales cu prilejul retrogradării lui Saturn, care spune reevaluează puțin sistemul tău de valori, convingerile tale și unde anume poate ești încăpățânat sau chitit pe o idee, pentru că, uite, în față se află destinul tău, drumul tău, dar te împiedici pe acea potecuță și nu vezi calea înainte. Talismanele. Ok.
aveți șanse de reușite. Iată, prin acea Venus în Leu, în casa voastră a doua, am și spus mai devreme că s-ar putea să vă cumpărați casă sau să vă schimbați domiciliul, chiar și țara în care locuiți sau orașul. Aici, la nivel de sănătate, un pic mai multă atenție este necesară. Voi traversați niște cicluri karmice aici de câte 7 ani sau încheiați niște cicluri karmice, pentru că avem aici și crucea. Dacă hotărâți acest lucru, văd că energia vă împinge către transformare, care vă aduce bucurie. Unii dintre voi trebuie să fiți recunoscători pentru tot ceea ce ați avut, pentru că este parte din călătoria și evoluția voastră spirituală aici în planul terestru. Unii dintre voi, după cum spuneam, n-ați dat drumul unei iubiri din trecut sau poate de prin alte vieți, cine știe. Aveți protecție divină aici, putere, cumva trăiți conștienți de niște lucruri care vă bucură, dar nu le puteți atinge, sunt așa cumva intangibile. Avem un WX, D, I, B, S, H. Ceva ascuns iese la suprafață acum. Puteți descoperi dacă cineva v-a ascuns ceva în relație. La nivel de energie sexuală, de intimitate, pentru că Pluto iese din Vărsător și se întoarce în casa a 7-a, unde a intrat pentru prima dată, în cazul vostru, în 2008, în ianuarie, unde erați voi în 2008, pentru a vedea care este similaritatea cu poziția pe care o aveți în acest moment. Unii dintre voi ați rămas așa cu gândul la ceva apus de demult. Unii dintre voi va fi nevoie să riscați ceva. Iar alții dintre voi, atenție, că veți oferi sau vreți o a doua șansă undeva într-o direcție. Și aici aveți sprijin, da, să o faceți, dar trebuie să fiți voi realmente convinși că este ceea ce trebuie să se întâmple. Uite, putem să le luăm așa, vis. Da, cu atâta activitate în casa a 12-a puteți avea parte de vise cumva foarte lucide, prin care să descărcați energetic răspunsurile de care aveți nevoie. Aici văd pe cineva cu o mașină mare, așa cumva de tip SUV, care vrea să capete claritate sau care privește poate niște poze din trecut ale cuiva unde a rămas sufletul și inima sau gândul, să spunem, dar care poate s-a căsătorit acum. Cineva vă salută, iată, vă face cu mâna, poate reveni cu vești sau cu o comunicare care a rămas neclară, o comunicare cu cineva care v-a ascuns poate că s-a căsătorit. Sau voi știți că s-a căsătorit și cu toate astea nu v-a spus și de ce. Sau îi este teamă să vă confrunte acum pentru că știe că a greșit. Unii dintre voi descoperiți pe internet niște lucruri de care aveți nevoie sau printr-o cercetare minuțioasă veți afla niște răspunsuri de care aveți nevoie pentru a lua o decizie importantă acum în legătură cu persoana la care vă gândiți voi. Mai avem un număr 2. Venus în Leu în casa voastră a doua. Poate să cumpărați o casă. Saturn în Pești vă va testa credința. Iată, avem roata destinului, o schimbare foarte mare care se poate petrece acum în viața voastră. Dacă voi deveniți conștienți de lucrurile care vă sunt foarte bine
potrivite și aliniate pe linia voastră de destin, obțineți o mare realizare luna aceasta. Și aici am două piciorușe de copil. Să fiți atenți la convingerile voastre din copilărie sau de ce acționați așa, pentru că sunt niște răni aici din trecut, adânc înrădăcinate în subconștientul vostru, care vă sabotează. Rulați niște tipare ale neamului, care acum pot să iasă la suprafață și să vedeți exact că semănați cu cineva sau că faceți același lucru unul la unul și este momentul să vă îndepărtați de acele lucruri și să deveniți eul vostru autentic. Alții dintre voi reciproca se transformă ceva în relația voastră și acest lucru vă oferă o gură de aer proaspăt, respirați, ușurați, succes, traversați o situație, ieșiți dintr-o încurcătură cu ușurință, deși nu mai sperați. Dacă aveți de primit rezultatul la niște analize, energia vă spune că vă îngrijorați înainte de a obține rezultatul degeaba, că vă pripiți în a vă îngrijora cumva. Din nou credința, închideți o karmă și iată un H din nou, o reciprocă. Veți sta față în față cu cine aveți voi de reglat cumva conturile. Dacă nu față în față real, online sau energetic. Dar niște lucruri se vor închide și veți căpăta claritate. Trebuie doar să aveți încredere sau atenție în ce vă încredeți. Ce credeți acum. Vă mulțumesc tare mult, dragii mei. Să aveți o lună iunie minunată, să fiți bine sănătoși, împliniți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!